Să dea cu o brigă. Așa că am dus acolo. Mergi mă cu ea. Gata? Da, mergi. Ce mai încet dansat. Ce geanta naibii. Hidraulice această. Și acolo asta eu. Aceea e un vecin. Aceea e al vecin. Băi, bă, stă mâna pune pe mine. Dacă stau Bă, terminai. Stai așa, stai așa. Bă. Așa, hai să stai singură. Ia de drumul, pune pedala. O, bicicletă cu hidraulice. Dracu, geantă. Hai să o aruncăm, bă, ce mai faci cu ea? Oh, era scalcă în baltă. Pe mine. Arăstra. 2, 3 și... Ce ajungi pe YouTube, băi? Hai că... Ba da, mă! Ba, nu, de ce? Jale!